asta? Ajută, mami. Bravo, mama. Bravo, mami. Bravo! Gata, gata. Acum ăsta. Da? Bravo, mama. Super! Bravo! Bravo, mama. Așa, zici și tu bravo. Mai dăm drumul la filmuleț? Dă drumul la filmuleț, așa. Bravo! Hai mi zi odată. Bravo! Bravo, mami! Bravo! Bravo! E bine! Hai să luăm altul. Hai! Așa! Le punem aici. Și ăsta. Așa? Și hai ăsta? Bravo! Da, bravo! Ăsta, mama. Uite, ăsta. Ăsta? Bravo, mama! Bravo, mami! Și ăla? Bravo, mama! Ăla poți singură? Poți? E mai greu. Hai, încearcă. Bravo, mami! Mai încearcă. Nu poate, bebe. Mama? Bravo. Și asta? Bravo, mama. Hai să vedem. Bravo, mami. Acolo e bine? Dincolo. Dincolo, Clara. Dincolo, încearcă dincolo. Încearcă dincolo. Aici. Încearcă aici. Ia vezi ăla la alt. Nu, mama. Nu, dacă nu merge. Nana, nu te enerva. Poate e aici. Ia vezi. Merge acolo. Bravo, mama. Bravo, mami. Bravo! Bravo! Să șteargă mami nasul? Mai facem o dată. Hai. Hai. Bravo, mami. Bravo, mama. Bravo, iubita. Bravo, mami. Și asta? Ajută, mami. Bravo, mama. Bravo, mami. Bravo.
Bravo, mama! Bravo! Le-ai făcut pe toate, mami. Îți mai dai drumul la filmuleț, iubita? Acolo erai tu, mama, când erai mică. Uite cum făceai. Mică. 11 luni. Cât avea bebe? Bravo!